Mi-a sosit acum pe calea aerului o îndruță. Dragi prieteni și compatrioți, în lunga și furtunoasă sa istorie, omenirea până la urmă a elaborat un singur principiu de curățire, el fiind valabil și pentru zilele noastre. Grâul urmează a fi curățit din neghină. Asta a fost grija cea mare a omenirii pe parcursul miilor de ani, asta e și grija zilei de azi, căci dacă a fost la noi în țară un pământ ce s-a cerut curățit în primul rând, se numea acel pământ Moldova. Și dacă a rămas la noi în țară un colțișor aproape cu totul ocolit de acest proces de curățire, e aceeași sărmană Moldova. Grâu curat e cel ce trăiește din propria sa muncă. Neghină sunt cei care se lăfăiesc în bunuri fără să le fi plătit cu propria sa sudoare. Grâu se cheamă seninul din sufletul omului, cuvântul și fapta luminate de dragoste pentru semenii tăi. Neghină se numește cel posomorât ce nu mai ostenește de-a tot umbla cu piatra în sân și de-a tot căuta în cine să o arunce. Grâu se numește sfințenia omului față de pământul pe care îl trăiește, grija lui de a-l trece urmașilor în toată plinătatea și frumusețea sa, iar neghină e cel care crede că istoria oricărei regiuni pornește cu clipa așezării sale în acel ținut și sfârșește odată cu plecarea lui de acolo. Așadar, grâul și neghina. Tragismul situației constă în faptul că, din păcate, avem prea puțin grâu și avem, tovarăși, prea multă neghină. Ani și ani la rând, trâmbițându-se pe toate căile că în Moldova se cultivă grâne dintre cele mai alese, s-a tot cultivat neghină peste neghină. În cele din urmă s-a ajuns până acolo încât deseori ne pomenim cu neghina așezată în capul mesei, ea fiind cea care dictează când și cum și unde să fie cultivat grâul ce mai rămas, când să fie strâns, unde să fie măcinat, ce fel de colaci și la ce oră colacii ceia să fie puși în fața neghinei. Dragi concetățeni, nu vă lăsați intimidați, nu vă lăsați înfricoșați, pentru că azi ne-am adunat să ne vadă popoarele țării, să ne vadă popoarele lumii. Fiți siguri că toată țara, toată lumea va fi de partea noastră, dat fiind că peste tot lupta e una și aceeași, grâul împotriva neghinei. Să transformăm măreața noastră adunare de azi într-o piatră de hotar a istoriei noastre moderne, să jurăm în fața lui Ștefan credință memoriei străbunilor, credință urmașilor noștri și de acum încolo, în clipile grele ale neamului, în zilele de bucurie și sărbătoare, să ne tot întâlnim aici, pe acest pământ, în fața țării și în fața lumii. Dumnezeu să ne ajute!